Salutare tuturor și bine v-am regăsit la ceva nou pe canal, se numește Roblox. După cum vedeți, e un joc cu un tycoon foarte fain. Vorba despre survivor mode de aici. Supraviețuim foarte mult și să ajungem pe top, adică da. Uitați, cam asta este skin-ul și pe mine mă cheamă Capitan America. Dacă ați auzit ceva, am dat un pic în telefon. Cam asta este skin-ul meu. Mă cheamă, vedeți, Tobo Capitan America. După cum știți, eu joc și eu așa o să joc. Pentru că eu nu sunt obișnuit. Dar dacă vreți să mă obișnuiesc așa. Și atunci în timpul liber o să joc altceva. Bun, haideți să vedem cine dă. Eu nu știu engleză, next map. Doar mapa asta o știu. Depinde ce vine, că dacă vine un uragan. Apropo, merge mai bine. Da, și vreau să vă fac Roblox pe telefon foarte tare. Chiar unele jocuri chiar se va putea. Se poate și mai sus. Și se pare că eu sunt primul care am venit sus. Nu? Mai sus. Dar eu sunt primul care o să ajung asta a fraierilor. După cum vedeți, eu dau camera asta, să văd ce va veni, că dacă va veni, o să mă arunc. Deci încă nu mi-arătă, și chiar o porcărie. No, connecting. Fac. Păi, cum n-ai n-am net? No, connecting, serios. Dragii mei, haideți că revin. Bun, haideți că am revenit. Aici cu tot tycoon-ul ăla, numai că ne-a dat cu altcineva pe server. Deci dacă îți place așa asta serie de Minecraft, nu știu de Minecraft, de Roblox, să puteți pune like, și scrieți în comentarii dacă mai vreți. Și îmi cer scuze că what the fuck, că ieri n-am postat pentru că am fost foarte nervos. Nervos prin faptul că nu vă pot spune ce am făcut eu. Ieri, futură mai jucăm, crezi, sau câte vreți, câte vreau. Dar stă ca și ăsta Roblox, ca și Lego. Vedeți cum are mâinile? Este foarte tare, mă bucur că am 3 abonați. Cred că-s prieteni. Foarte. Ceva. Sus sau jos, sus sau jos, sus sau jos, sus sau jos. Bă, duceți-vă! Nu gândesc că iarăși nu. Am eu lag. Am lag, da, păi normal. Deci nu se poate odată când să filmez. Și nu uitați că astăzi va apărea un nou serial din Modern Strike, adică CSGO, un fel de CSGO. Arată foarte fain. Mi-am desblocat un sniper, de fapt am dat bani pentru sniper. Și acum și vede ce e. Cu tremur, pe ce jos, Acum regret. Am lag. Da. S-a plecat în afară. Și o să mai vă spun încă o dată dacă nu v-ați uitat, să vă abonați la Eric the Gamer Boy. Am dat se postează GTA 5 online, postează ăsta VVVDK 15 și ca 16 nu vreau. Doamne, nu vreau. E câtă, mai departe postează. Eu sigur vă spun pentru că postează ceva. Are tonul român pe aici. Nu vreau asta.
Nici. România. Cum să iau de fete? Da, dragii mei, nu știu ce să spun, mai jucăm cu Nești pe aia încheiem doar... Haide că-i va băga. Un meci? Haideți, map. Mergem acolo, să văd ce... Păi, ca de obicei. Nu spune că e acolo. Dacă e, vă las să descoperiți voi mai mult. Deci o să fiu cel mai protejat fraierelor. Pare rău că joc din first person, eu sunt așa. Nu spuneți că am picat iarăși, nu e foarte de cam bun, sunt iarăși, nu e dus-o la ala. Oh my fucking god, și dragii mei, cam atât pentru episodul ăsta de azi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!